Și bine v-ați luat la episodul ăsta. Asta e slime-ul. Da, știu. Astăzi m-am amestecat 2 slime-uri mini. Pune și tu pe stop. Ne uităm la Bianca. Da, Bianca și Claudia. Așa. Asta zici că e șobul. Nu. Arta. Așa, vrem să arătăm eu slime-uri mini pe care le vom amesteca. E făcut doar din gumă, o să facem un tutorial. Și miroase frumos, la șampon. Da. Cine le arată primul? Tu. Eu am un slime. Ca înainte, cum a fost ale meu. Dar nu știu de. Aici se vede albastru. Un albastru foarte. Mamă, ce frumos. Al meu e și mai. Acesta este un gri șobolan. Mamă, ce frumos are asta. Acum eu. Deja cum e ce? Hai, arată-ți. Stai să punem după. Pardon. Mami, ăsta e biroul meu. Va fi. Care este un gri șobolan. Trebuie să este gri șobolan. Stai și să țin Uite-l aici. Uite-l sub barul. Video face să se focalizeze, să vadă bine. Deci, uite, tu doar ține așa, să pui mâna așa, să nu mai se focalizeze. Hai. Așa, așa să fie bun. M-am găsit de așa. Mai ales pe albul ăsta. Uite așa este. Al meu astronit. Și al meu. Hai, arată-l. Stai. Ale meu e foarte, foarte lipicios. Și nu le place slime-urile astea făcute din gumă, lipicioase. Fiindcă pocnesc. Adică am făcut unele nelipicioase și nu pocnesc. Adică... Uitați unul care pocnește. Uitați. Nu mai pocnește. Așteptați puțin să-l fac. Da, și eu. Vezi? S-a umflat foarte rău. Așa. Și acum, că nu vine de la scrieți în comentarii, nu de la ce Uite vine. balon! Papa! Da, trecut ziua mea, era de vineri când am fost în vacanță. Deci, da, e foarte lipicios al meu. Să așa, s-a auzit. Nu mai trebuie glicemină. Nu știu dacă ați auzit, era un balonaș mic. Hai să dăm așa, să vedeți și voi, mă scuzați dacă îmi întorc camera, să vedeți și voi ce mare grozăvie facem. Grozăvie. Slime-ul meu e, uitați cum văd. Noi o să amestecăm puțin, să ne vedem dacă ne iese ceva frumos. Ai rupt o bucățică mică, eu am rupt atâta. Iau. Gata asta? Da. Bine. Deci atâta. Le vom combina. Ești pregătită? Da. 3, 2, 1 și... Ia ce grozăvie o să ne facem. Nu ne facem grozăvie pe degete. Deci al meu pocnește când face așa. Ia să la treci, ia! El vreau să facă ce să asta. Acolo e înghesuit. S-a lăsat balonul!
incredibil de magic. Magic. O vrăjitoare Asta magic. poate să fie și 6. Și 9. Mami, Exact, când vei face tu 6 ani, nu mai cumpărăm alte. Bun ăsta. și 9 când o face. E? Da, 6 și 9. Bagă la loc să se umfle. Așa. Deci, Bibi, așa culoare va ieși. Ce zici? Îl amestecăm? Da, Bibi, fiindcă tu ai pus prea puțin de ăla. Nu, Bibi, stai să-l amestecăm de față cu camera. Acum de pijama limit. Deci, o te le amintecăm. Pune-le aici. Ai mâncat și tu, Bibi, prăjitura aia care am adus-o? Da. Fost bună? Ce prăjitură? Care ai mâncat și tu? Că vreau și eu, mai vreau. Câte unde, mă? Dar a fost Am mâncat și bună. Daria, fa? Ce? Prăjitură? Ce prăjitură? Care ai mâncat și tu? Biscuiți? Nu, prăjitură. Prăjitura aia cu căpșuni. Și un pachet de biscuiți unde? La Halit. L-ați mâncat voi? Bibi, Așa. l-ați mâncat voi? Bibi arată Da, rezultatul. Da. L-ați mâncat sau nu? Uite. S-a luat Daria acasă. Dar ea se rupe. Deci, acesta este rezultatul. Cred că o să ne facem o mamă. Bibi, ia uite-te pe degetele tale. Uitați, sunt murdară. Și ce mă fac mâine la școală? Trebuie să mă spălăm neapărat pe bani. După mine. Ah. După mine. Și cu slime. Deci așa o să vezi. Și bucățica. Mamă, deci e un fluffy slime fără spumă de ras. O să facem un tutorial când... Godem. Ia uite. A pocnit? Uitați. Uitați. Ia. Nu stați. Ce ai făcut? Voi curăța puțin birocuțul. Uitați-vă ce s-a făcut de slime. Ce să dea jos? Mire. Unde te duci? Că-i tati la baie. De unde? De la bucătărie. Ce ai făcut? Mianco! Eu n-am văzut niciun tutorial cu acest slime cu gumă. Deci, scrieți în comentarii dacă ați făcut acest slime. Și dacă ați văzut la un canal, lăsați-mi în descriere și da, o să șterg acest. Sigur o să șterg. Este o rețetă făcută de mine. Cum tu fi dus aia, doamne? Așa arată rezultatul final. Cred că o să pun niște glicerie. Ce se întâmplă? M-am gândit să punem o glicerină, o picătură puțină. Nu. Avem noi. Mi s-a lipit slime de picior. Mi s-a lipit slime de picior. O să lipim slime asta de picior. Deci, efectiv, era de picior. Cum e pui și mie în ăsta. Și mâine... N-am pus mai mult. Dă-mi coace. Una doar. Ca să le lipești. Așa. Ridicăm mânicii. Ia să vedem ce groză fie. Îmi dădeam bruza jos. Lida, de ce nu vrei și tu Le să pui? amestecăm. Așteaptă să vedem ce faci. Dacă nu ne iese, dacă ne iese. Cine știe? Dacă am făcut vreo prostie. Cred că am făcut o prostie. Dar tu să repește de nata.
Nu știu, dar mama obișnuit să spune de nata. Ia. Ia amestecă. Ia mobilul. Uite de astea. Alb, făcut imediat, nou-nouț, nou-născut. Așa. Pare că ne iese dacă punem altfel. Uitați, începe să se mai lipească. Ia punem pe tot, așa. Mai vreau gumă. Nu e la bine. Mai simt în gură. Așa. Gumă, mă simt în gură. Scrieți în comentarii dacă știți o grămadă. Și eu sigur. Nu mai pune, Bibi, uite să face. Mai trebuie o picătură. Bine, hai pune. Așa? Nu! Uitați-vă cât pune. Gata. Uitați. Se focalizează. Cum asta? Stai cum o da. Uite, te rog frumos, pui tu glicerină la nou. Deci e exact ca un slime. Uitați, se lipește cum face așa. Hangal! Caca, uite. Acum. Uitați, zici că e. Uite că o să facem și Vitamina. unde și arată glicerină la unire cu un dop. Nu, te rog frumos, pui și tu asta lângă la rozul. Cățelor la roz. O să arăt și lângă. Gata. Bibi, ar frumos și tu. Vrei să o pierzi? Bibi! Las-o, o pun eu după videoclip. Și cam acesta a fost videul de azi. Să dați like, subscribe, abonați și bye bye.